Buneața lume, vă prezint primul episod din Dalax Game, așa, cu Counter-Strike Merdiva. Acum, să jucăm. Noi suntem teroriști. Counter. Așa, câți bani avem? N-avem destul. Lăsăm pe acesta, ne luăm doar niște muniție. Atunci, acum, hai să mergem la luptă. Dacă vă place serialul meu și jocul, scrieți comentarii să mai postez sau cum să trage jocul diferite. Așa să mergem. Nu v-am dat din prima deoarece că cu acest program pe care l-am eu, dacă îl dați de la începutul jocului, se încarcă mai greu și de asta. Bine, da, nici nu e foarte greu să descărcați acest joc. Numele este Alex, sunt din Galați. Am... Bă, nu văd nimica. Am 11 ani. M-am gândit să fac și eu, pentru că asta am cam... este un joc șmecher. O să folosesc bineînțeles mai multe jocuri. Ups, am zis cineva, dacă nu-i de-a meu, îi dăm kill. Stai că să nu îi de-a meu. Bine. Am inspirat, chiar vă rog să vă uitați pe programul lui Rogesmc, care e un meu prieten de familie. Îl cheamă Robert. O să vedeți, de fapt a dat, dar că și-a șters acel videoclip. Își făcea prezentarea în Minecraft. Stați un pic. Fac serial. Așa, interveni ceva. Acum, așa merge. Se adă ceva cam așa. Și nu-mi prea place. Ah! What the fuck? Oh my god! Ce? Kill, overkill. Ce? Hai mă! Ai kill. De ce vedem? Așa. Nu uitați să scrieți în comentarii ce jocuri mai doriți să mă postez. Iată, eu trebuie să-mi pușcă întreg sau ce fac. Au câștigat. Bun, am fost să aibă. Bun, am 2555, fără să dăm ia ceva. Riflers, numai asta vă să ia, mă. Să mergem, oameni. Să mergem. A, nu îmi place asta. Ce? A intrat deja unul? Gata. Știu cum să ajung în avion, oameni. Nu mai simt flu. Între nocturnă. Dar n-am. Hop. Băi, ce faci? Bă! La orizont! Cop killer! Ia mă! Ia! Ah! Du-te, mă! Oh my god! Am 3! Să se știe! Am alen! Hai să-mi scriu numele. Uite așa să știți. Să-i buntuim. Ia să vedem. Oh, suntem un avantaj. Bine, mă, man. Stați un pic, era pe undeva un pasaj secret, nu-l mai găsesc.
La râpă. Să fac contul. Să nu uitați, dacă vă apucați merdiți-o, harta aceasta este ce se ia de la M474. Așa. Mă plictisesc. Și nu vreau să restart. Am 3. În joc e... Fieră pe aici, mă. Pe aici acum. Ia uite un terorist. Terorist! Mai sunt vreo 2, cred că. Nu, mai sunt vreo 3 sau 4. Nu uitați să mai jucați. Hai, mă. Amen! Dă-n... Vedeți? Plimb! Nimic greu. Ia uitați prin ce... Cândva mă întrebam, bă, cum să ajung, mă? Când eram terorist, m-am făcut anti și am găsit acesta. Bă, de ce l-ai tero? Ia uitați, scurtătură. Uite, n-ai ajuns. A ieșit, cred că, dar și friend, nu-l găsesc. Băi! Oricum, fiscări. Iar vedeți vreo fiscări? Aveam eu odată un plan de evacuare. Counter terrorist win. Vedeți, mă, oameni? Câștigăm. Așa e să merge. Battle mission. Ăsta, bă, băieți. Ăsta e bun. Am omorât odată 6 oameni cu arma asta. Totuși am o armă mai bună. Dar ca acum să fac un tur. Ei, n-am voie pe acolo. Stai, mă! Băi, ce căută aici? Băi! Aleluia! Ești cam but, nu? Mersi. Agent secret. FBI. 99. Stai aici, mă ascund. Băi, ce v-am speriat și-o cameră? Uite. Ce but! E cineva și-a lăsat arma. Oh my god, ce e aici? Las. Nu eu. Bă! Băi! Mor, măi! Mă adăpostez până vin. Vedeți, mă, ce face un profi. În joc. Ce m-am speriat, credeam că e înteră, știți că ei stau așa. Stai, mă, acolo. Ei! Aaaa! Counter terrorist win! Ia uite, bă! Să ne mai luăm puțin. Stai. Arată bine. Da, și arăși bine. Hai, mă duc o gașca să-i păzesc, mă. Ar mai vrea să-mi ia tresmea nocturnă. Hai, mă. Bă, mai vezi ceva? Ce fel am ajuns. Vedeți în ce situație am ajuns să trăiesc? Ce? Bă, sunteți foarte organizați, mă. Îmi cer scuze, oameni, dar se mai întâmplă și greșeli. M-am gândit pe locul al doilea. Ia vedem. Stai un pic, care m-a omorât pe mine. Frank. Da. Number. Nu.
Nu știți, se mai întâmplă chestia asta. Au câștigat? Băi! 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 Bine, oameni, să trecem la acțiune. Nu? SMG. Asta e arma mea. Deci... Gata, trebuie să văd. O, să vă ascult. Gata. O, frateu. Ia uitați. Vedeți? Ce? Video de ficțiune. O, îl fac aici și mai bine. O, am zis cineva să-mi s-a fărut. Go, go now. Ce? Nu văd nimic. Ce se întâmplă nimic? Hai să ieșim din nocturnă. Nu mai avem nevoie. Te ajut? Vă ajut? Cu făcere! Dar cum a costat un pic de viață. O viață, nu. Băi! Deci eu vă să mă merg, da, mă? O vedeți? Așadar, mami! Sunt în armată! Am 49 life! Oi! Ăsta e mei! Ce este ăla? Băi! Băi! Fiți mai organizat! Că ăsta e cea mai tare! Jet! Du-te, mă! Bă, du-te, mă! Am văzut cum este jocul. Sper că v-a plăcut. Uitați like, share și cel mai important, bye bye!